Întâmplările acestea s-au petrecut de mult, tare de mult, pe îndepărtatele țărmuri ale Amurului, în preajma locului unde fluviul cu ape cântătoare se risipește în talazurile mării. Se afla în acea vreme pe malul Amurului un sat în care trăiau nihvii, un neam de oameni vretnici și cu inima bună. Nihvii își țineau zilele cu peștele pe care îl scoteau din unda Amurului cu năvodul ori cu cârligele lor de lemn. Bărbații și flăcăii își petreceau vremea mai mult pe malul fluviului, meșteșugind plase, fumând din lulele și privind în lungul apei. Când pescuitul era mai bogat, cântau cântece vesele. Când cădea pește puțin, cântecul lor era molcom și trist. Adânci sunt apele Amurului, adâncă și necurmată-i mânia lui. Rugămințile noastre rămân zadarnice. Soiurile de pește se împuținează și umflăm în zi în curând cu toți. Adevărat că ești, bătrâne Pletun. Astăzi am scos năvoadele aproape goale. Da. Nu ne mai rămâne decât să ne prăpădim. Trebuie să ne punem hainele cele bune, din piei pestrițe de focă și din plăni negre de câini, să ne urcăm în lundri și să pornim către mijlocul fluviului, să-i aducem daruri multe, poate că așa îl vom îndupleca. Da, trebuie să aruncăm în valuri carne de cer, multă carne de cer, și încolo pește uscat. Amurul ne va ajuta. Priviți, pe fluviu plutește ceva. Sunt copaci, 5, 6 sau poate chiar 10 copaci, cu ramurile și rădăcinile împletite între ele. Semnică că undeva în susul apei a fost o furtună. Da, s-au încălcit așa de tare că n-ar mai fi chip să-i desfaci. Uite, vântul a așternut țărână peste copaci, iar în țărână au crescut ierburi. O adevărată insuliță putitoare. Ce ciudat! În mijlocul ostrovului e înfiptă o prăjină, iar în vârful ei flutură o fâșie de pânză. Semn că e cineva pe insulița plutitoare și ne cere ajutor. Da. Să fim cu luarea minte, se apropie. Un copilaș părăsit. Ce mamă haină l-o fi aruncat în mijlocul apelor? Nici o mamă nu-și leapă de copilul fără pricină. L-o fi trimis să caute oameni de omenie. Ori poate că moartea cea neagră i-o fi răpit pe toți ai lui. Sărmană făptură. Curând va trece prin dreptul nostru. Să-i dăm o mână de ajutor, frați pescari. Nu se poate să-l lăsăm în voia valurilor. Aruncați funiile voastre lungi cu cârlige de lemn și trageți insulița la mare. Hai, acum... Așa. Ușor, trage, ușor. Așa. Ia uitați-vă ce mândrețe de prunc. E băiat. Ce alb și ce doloface. Deci ochișori negre are, lucitori ca stelele. Și ce fețișoară rotundă, ca luna plină. Priviți, într-o mână ține o vâslă, iar în cealaltă o săgeată. Semn sigur că băiatul va fi un viteaz. Dacă din leagăn a pus mâna pe vâslă și pe săgeată, apoi nici de dușman și nici de muncă nu se va teme. Îl iau de suflet să-mi fie fecior. Nu știu cum îl vor fi botezat ai lui sau dacă va fi avut vreun nume, dar oricum eu îi voi da unul nou. Se va chema Azmund. Pescarii luară în brațe copilul de suflet al lui Pletun și îl purtară către casa bătrânului. Dar pe drum, ce să vezi? Pruncul creștea văzând cu ochii în brațele lor și cu fiecare pas se făcea mai greu, tot mai greu. Până să ajungă la casa moșneagului, Azmun se făcuse un flăcău voinic și frumos ca soarele. Pletun îl privea și nu se mai sătura privindu-l.
Dragul meu fecior, binecuvântată fie clipa în care ți-am auzit glasul venind din valurile amorului. Bunătatea ta n-am să uit niciodată, tătucă. Dar acum stai colea pe laviță și odihnește-te, că vei fi fiind ostenit. Nu-i vreme de odihnă. Luntrile și uneltele noastre ne așteaptă să mergem la pescuit. Foamea nu dă răcaz nimănui. Lasă, tătucă, odihnește-te. Viața ta lungă și munca necurmată ți-au istovit mădularele. Dar ne trebuie hrană, fiul meu. La pescuit mă voi duce eu însumi. Da, vei dovedi oare iscusința trebuincioasă? Așteaptă și vei vedea, tătucă. Privește, tătucă, ți-am adus pește proaspăt și gustos. Atâta numai că e tare puțin pește prin locurile astea. Când am aruncat năvodul a doua oară, am scos pește puțin de tot. Iar a treia oară truda a fost zadarnică. N-am mai prins nici măcar o plevușcă. Ceea ce-mi spui mă îndurerează nespus, fiule. Te-am luat să-mi fii fecior. Socoteam să-ți scroiesc o viață bună. Dar vezi că n-avem pește. Amorul nu ne mai dă. Cu ce o să ne ținem zilele? Mai bine, du-te, fiule. Alta-i calea ta. Pleacă de pe meleagurile noastre și lasă-ne cu jalea noastră în prag. Poate că năcazul nu-i chiar atât de mare, tătucă. Cunoști oare vreun leag, fiule? Păsuiește-mă, tătucă, dă-mi vreme să mă gândesc. Iar către asfințit, adună toți oamenii din sat. Oameni buni! Oameni buni! Am chibzuit îndelung și am hotărât să mă duc la Tainarzu, la moșneagul mărilor. Amurul n-are pește, fiindcă moșneagul și-a uitat de nihvi. Niciunul dintre nihvi n-a mai fost până acum la moșneagul mărilor. Asemenea lucru nu s-a mai pomenit. E cu putință oare ca un om de rând să răzbată până în fundul mării la Tainarzu moșneagul? Îți stă ție în putere un drum ca ăsta? Dacă aveți vreo îndoială, priviți. Voi lovi stânca asta cu pumnul. Stânca a plăsnit ca lovită de fulger. Iar din crăpătură a țâșnit un șuvoi de apă limpede. Puterea e bună, fiul meu, dar însoțită de agerimea simțurilor. Iată, vedeți acolo, la poalele dealului, o veveriță care se muncește să spargă o alună între dinți? Da, o vedem. Abia să se riște. Ei bine, îi voi da o mână de ajutor. Priviți, îmi încordez arcul și... Minune! Săgeata a spart aluna! Iar veveriței nu i-a pricinuit niciun rău. Ești vrednic să te duci, fiul meu. Îți stă în putere. Iar primeștiile le vei birui toate, căci cel ce trudește pentru alții și nu se gândește la sine, biruie întotdeauna. Dacă e așa, eu purced la drum, tătucă. Cuțitul, arcul și săgețile îmi sunt de ajuns. Iar drâmba aceasta micuță de os o iau ca să cândinea când mă va ajunge dorul. Ține și trăistuța aceasta cu pământ de pe țărmul amurului, fiule. Ea îți va aminti mereu de noi și te va îmbărbăta. Mulțumesc, tătucă. Ia și șiragul acesta de mărgele voinice. Cine știe dacă nu-ți vor prinde bine pe unde te vei duce? Du-te sănătos, fiule, și n-avea teamă. Spune o vorbă veche. Viteazul va trece prin foc și prin apă și încă mai viteaz, mai puternic se va face. Și porni la drum voinicul nostru. Mersi el cale lungă, lungă de tot, până ce ajunse la țărmul mării celei necuprinse. Valurile se rostogoleau domol unul după altul, iar pescărușii săgetau văzduhul albastru. Unde să-l cauți pe moșneag în nemărginirea aceea? Hei, pescărușilor! Prietenilor pescăruși! Voi ați avut spor la pescuit? Oamenii de pe meleagurile mele se sting de nemâncare. Niciun spor n-am avut, niciun spor.
Vezi și tu că abia mai dăm din aripi. De mult nu se mai vede nici urmă de pește. Curând ne va pieri neamul. Pe semne că a dormit moșneagul mărilor, ori și-a uitat de îndatoriri. Tocmai de aceea am pornit și eu în pribegie, să-l aflu pe moșneag și să-l înduplec. Numai că nu știu cum să ajung până la el. Departe, în mijlocul mării, se află un ostrov. Dacă e așa, voi încerca să ajung până acolo. Am să te însoțesc, voinice. Îți mulțumesc, dragul meu pescăruș. Numai că tu poți zbura departe și pe deasupra mărilor, dar eu nu știu cum voi străbate. Nu-i nimic. Vom călători mai întâi de-a lungul țărmului. Poate că se va afla o luntre care să te poarte și pe tine. Frate pescărușule, tare greu mai e drumul prin Arșiță. Și nici urmă de luntre nu se zărește. Hai să ne odihnim o leacă, voinice. Da. Eu am să mă cuibăresc în nisip, iar tu tolănește-te colea la umbra tufișurilor. Ascultă, ce să fie asta? Repede, să ne ascundem în tufele de răchită. Văd pe țărm o seamă de flăcăi care se hârjonesc. Au niște săbii strașnice. Le văd și eu. Iată că din valuri tocmai a ieșit o focă. Se repede asupra ei și o căsăpesc. Ce minunate săbii! Una ca asta mi-ar trebui mie, frate pescărușule. Nimic mai lesne. Iată, acum au lăsat săbiile pe pământ și s-au luat la trântă. Dacă ai arunca funia ta cu cârlig și-l trage binișor... Bun gând ți-a venit, pescărușule. La aruncatul cârligului nu mă întrece nimeni. Așa! Gata, am apucat-o. Trage-o, iute. Ce tăiș și ce lucrătură măiastră! Strașnică sabie și bine o să mai prindă. Nu te bucura prea devreme, voinice. Iată, flăcăii tocmai și încing săbiile. S-a făcut nevăzută pe când ne jucam. Iauzi. Vai mie, ce-am să păcinez de la moșneag. Ce-am să-i spun oare la întoarcere? Aha, flăcăii ăștia îl cunosc pe moșneag. Sunt pe semne din satul cel de pe ostrov. Dar cum or fi ajuns soare până aici? Privește, la țărm stau înșirate bărcuțele lor. Sunt tăcere să auzim ce spun. Da. Caută-ți bine sabia, frățioare. Fără ea n-ai de poțitoare. Alergă în pădure, vezi dacă nu cumva te-ai prăpădit-o pe acolo. Noi plecăm, a sosit vremea. Caută să ne ajungi în urmă. Gata, s-au dus. Da. Pe mal a rămas o singură bărcuță. E clipa cea mai prielnică. Suie-te în ea și s-o pornim spre larg. Hai. Vâslește vârtos, voinice. Gata să nu pierdem urma flăcăilor, că cei ne vor călăuzi la ostrovul moșneagului. Nici o grijă, pescărușule. Dar ce e asta? Nu se mai vede nici urmă de bărcuță, nici urmă de flăcăi. Doar oițele de spumă ale valurilor care se alungă într-una. Ba, eu zăresc câțiva delfini negri care plutesc spintecând apele. Aripioarele de pe spate seamănă cu niște săbii, iar în vârful lor atârnă bucăți de carne de focă. Acum mă dumiresc eu că cei ce se fugăreau pe țărm nu erau oameni, ci delfini, supuși și credincioși ai lui Tainarzu. Oameni sau delfini, ei s-au dovedit călăuze bune, fiindcă, iată, se zărește ostrovul moșneagului cu firicelul de fum care iese prin acoperișul iurtei. Da. De acum nu te mai însoțesc, voinice, fiindcă nu știu dacă puterile mele îți mai pot sluji. Drum bun și nu uita să-i spui moșneagului despre suferințele pescărușilor. Bine. Mă duc să-l vestesc pe bătrânul Pletun că ai ajuns cu bine la ostrov. Rămas bun, prietene, rămas bun. Delfinii cei iuți ajunseră pe mal și, dându-se peste cap, se prefăcură iarăși în flăcăi. Când îl văzură pe Azmun că iese din valuri, îl înconjurară grabnic, cercetându-l încruntați și fioroși. Hei, străine! Cine ești?
Și cum de-ai ajuns aici? Poate ți s-au urât cu zilele și ai venit să le sfârșești pe meleagurile noastre. Halal să vă fie. Cum nu-l mai cunoașteți pe unul de-ai voștri? Doar am rămas în urmă să-mi găsesc sabia. Iată sabia mea, cea încovoiată și ascuțită. Asta așa e. E chiar sabia ta. Dar de ce nu mai seminoare cu tine însuți? M-ai fi schimbat de spaimă că am rămas fără sabie și încă nu mi-am venit în fire. Am să mă duc la moșneag să-mi dea iarăși chipul de mai înainte. Moșneagul doarme. Nu vezi că fumul abia se mai ridică? Îl voi ruga să se trezească. Dacă nu ți-e teamă de mânia lui, fă-o. Dar tot nu vei putea ajunge până la iurta lui, fiindcă va trebui să treci prin sătucul fetelor și ele îți vor tăia calea. Surioarelor, ce flăcău pești sosesc. Ce țanțoș merge și cât tare de viteaz. Hei, voinice, încotro ai pornit? Merg la coliba lui Tainarzu. Moșneagul doarme. A poruncit să nu-l tulburăm. Cunosc asta după firul de fum, dar îl voi ruga să se trezească. Una ca asta nu se cade, viteazule. De ce? Tainarzu s-ar mânia cumplit. Și apoi, ce să mai cauți la iurta uncheașului? Oare nu te simți bine printre noi? Rămâi aici, flăcăule Chipeș? Da, rămâi. Alegeți o soață dintre noi. Vei trăi aici mai bine ca oriunde. Uită-te ce ochi albaștri și limpezi aveai. Ce chipuri albe ca spuma valurilor. Privește ce mâini subțiri și desmiertătoare. Nimeni pe lume nu știe să cânte și să danseze ca noi. Ce vraje dulce m-a cuprins. Parcă visez. Alege-ți o soață și rămâi cu noi, Chipeșule flăcău. Să-mi aleg o soață? Da. Dar spune-ne și nouă, cum te cheamă, voinice? Cum mă cheamă? Da. Nu mai știu, am uitat. Și dincotro vii? Vin de departe. Am uitat de unde. Ce flăcău, Chipeș și voinic. Dar spune-mi, ce-ai în trăistuța aceea care ți atârnă de gât? Arată-ne și nouă. Arată-ne. Te rugăm. Care trăistuță? Trăistuța, bătrânul pletun, țărână de pe malul amorului. Dar voi cine sunteți? Și de ce în loc de picioare aveți cos de pește? Suntem fiicele mării și ai făgăduit că-ți vei alege o mireasă dintre noi. Făgăduiala mi-ați smuls-o prin vraja înșelătoarelor. Lăsați-mă să-mi urmez drumul. Nu vei pleca dintre noi, flăcăule. Pescarii tăi de pe amur poți aștepte mult și bine. Poate am să vă plec atunci cu un dar. Priviți surioarelor, ce mărgele frumoase. Și căreia dintre noi îi vei dărui acest mândru șirac? Niciuneia, fiindcă iată ce fac. Nu-l rupe, nu-l rupe. L-a rupt. Repede, surioarelor, să adunăm mărgelele. Și astfel izbuti voinicul nostru să scape de fetele cele viclene, păcălindu-le la rândul lui și făcându-le să se încaiere. Curând, Azmun ajunse pe acoperișul colibei din care se ridica un fir subțire de fum. Dădu drumul pe horn funiei ce o purta cu sine, o priponi cu cârligul și coborâ în colibă. Aici totul era aidoma ca în casa unui pescar, numai că toate erau îmbrăcate în solzi argintii de pește. Dincolo de ferestre, în loc de cer, se vedea apa. Ierburile mării se legănau mișcate de valuri și pești fioroși se holbau lacomi în colibă. Întins pe o laviță, Tainarzu dormea cu luleaua stinsă între dinți. Azmun îi atinse mâna, dar moșneacul nu se trezi. Atunci își aminti de drâmba lui minunată. Ce poate să fie asta? Somnul mi-a pierit ca prin farmec. Ce cântec ciudat s-aude! Aduce cânta ciripii de pasăre
când așopot de izvor, când ajunge de albine. Ia te uită ce mai flăcăoasă. Îmi îngădui, moșule, să te întreb, de ce râzi cu atâta poftă? Cum să nu râd când te văd atât de prizărit? Cum? Pe lângă mine ești atât de mic cum e Blevușca pe lângă Nisetru. Dar nu-ți fie cu supărare, am glumit. Spune-mi, din ce neam de oameni ești tu? Sunt Azmun, din neamul Nifchilor. Păi, Nifchii trăiesc departe de tot. Ce-ai căutat până pe meleagurile noastre? Peste capetele Nifchilor s-au bătut necazuri grele, slăvite Tainarzu. Peștele s-a împuținat cu totul în apele Amurului și pescărușilor li s-au istovit aripile de nemâncare. Prost s-au întors lucrurile. Mă întinsesem pe labițe doar să-mi trag sufletul și când colo am adormit de-a binele. Îți foarte mulțumesc că m-ai deșteptat, fiule. Moșnege, vinole Nifchilor într-ajutor. Trimite-le pește. Copiii lor flămânzesc. Da, asta nu e o treabă prea grea, flăcăule. Uite-te în ceaunul ăsta de sub labiță. Am aici toate neamurile de pește. Morun, plătică, nisetru, păstră, de-aval. Toate soiurile de pește văzute și nevăzute. Trimite-le și pescarilor din prisosul tău. Am să-ți ascult rugămintea, fiule. Uite, pești, ești câțiva, îi slobozesc și îi trimiți pe gurile Amurului la pescarii tăi. Tătucă, nu fi zgârcit, nu-ți drămui bogățiile. Altuia nu i-aș trece cu vederea că s-ar amesteca în treburile mele. Pe tine însă te iert. Văd că nu te gândești la tine și numai de alții te îngrijești. Te iert și te ascult. Fie cum spui. Porniți, peștișorilor, porniți fuga către limanul Amurului. Înnotați repede și la primăvară să umpleți năvadele pescarilor. Îți mulțumesc din adâncul inimii. Numai că sunt tare sărac și n-am cu ce-ți răsplăti binele. Doar plăcuța aceasta de os, dacă ai vrea să o primești. Așa, care o purtai în gură? Da. Nu cumva din ea scoteai sunetele măiestre care mi-au fermecat auzul? Ba da! Și mi-o dăruiești mie? Din toată inima. Nici nu știi ce bucuros sunt, fiule. Voi avea cu ce să-mi trec vremea de aici încolo și nici nu mă va mai fura somnul așa, tamne sam. Îți mulțumesc, fiule, îți mulțumesc. Mergi sănătos ai tăi. Azmun se apropie de Horn și se cățără pe frânghie în sus. Deasupra, pe ostrov, țărmul era pustiu. Numai pescărușul se rotea în văzduh, așteptându-l cu nerăbdare. Credeam că nu te mai văd niciodată, viteazule Azmun. Multă vreme s-a scurs de când ne-am despărțit. Spune-mi, ai izbutit să vezi chipul moșneagului din colibă? Nu numai că l-am văzut, dar am sporovăit îndelung cu dânsul, pescărușule. A vrut să-ți asculte rugămintea? Privește mai bine largul mării. Iată delfinii care mână din urmă pucoaiele de pești către limanul Amurului. Mare va fi bucuria Nifchilor. Vor avea un belșug de pește cum n-au avut niciodată. Iar neamul pescărușilor nu va mai flămânzi nici el. Și asta datorită ție, viteazule Azmun. Dar eu cum mă voi întoarce oare la frații mei Nifchi, pescărușule? Uite, nici o luntre nu se mai zărește în larg. Aripile mele sunt prea plăpânde pentru un voinic ca tine. Altfel te-aș purta bucuros până acasă. Dar nu-i nimic. Vezi curcubeul care se arcuiește deasupra mării? Da. Un capăt al lui se sprijină pe ostrov, celălalt pe pământul mare. E o punte cum nu se poate mai potrivită pentru cei viteji. Cățărându-se a nevoie pe puntea de lumină și stăpânindu-și cu greu lunecușul, viteazul Azmun ajunse în cele din urmă la țărm. Veșmintele și chipul îi erau pline de culorile strălucitoare ale curcubeului. Pe țărmul mării aștepta plin de mâhnire flăcăul delfin, care își pierduse sabia.
Bună vreme, flăcăule! Spune-mi, ce tristețe fără leac te apasă. Bine ai spus. Fără leac, voinice. Sunt în slujba moșneagului mărilor și mi-am rătăcit sabia. Fără dânsa nu mă pot întoarce. Ia privește. Nu cumva seamănă cu asta? E chiar sabia mea. De unde ai? Ce-ți pasă? Primește dacă e a ta. Nu cumva tu ești viteazul Azmun? Tu ești! Te recunosc după chipul mândru. Îți mulțumesc din tot sufletul, prietene. Socoteam că s-a sfârșit cu mine, că n-am să apuc să mai învăd casa nici peste un veac. Nu o să uit binele ce mi l-ai făcut. O să mân eu însumi peștele chiar până la Amur. Și nici gând rău n-am să-ți port. Acum știu că nu pentru tine te străduiai, ci pentru binele oamenilor. Priviți! Priviți, se întoarce Azmun! Se întoarce viteazul Azmun! Fiul meu drag, nu credeam să-ți mai revăd vreodată chipul. Te așteptam de vreme îndelungată. Peștele sărat l-a mâncat până la ultima fărâmă. Abia ne mai tragem zilele. Spune-ne, voinice, l-ai văzut pe Tainarzu? Nu pe mine întrebați-mă, întrebați Amurul. Priviți-i valurile. Ce minune să fie asta! Parcă ai zice că fierbe apa. Iată, arunc sulița în apă și sulița rămâne în picioare plutind la vale. E pește! Amurul e plin de pește! Dacă noastre n-au cunoscut atâta belșug! Ne plecăm în fața vitejii, bunătății și iscusinții tale, fiul. Niciodată oamenii nu-ți vor uita numele. Și într-adevăr, oamenii din vremea aceea îndepărtată au fost ațuitării. Dar povestea viteazului Azmun s-a păstrat vie. Iar când se învolburează marea, când încep valurile să freamăte și să se izbească de stânci, când pornesc oițele de spumă să se fugărească, în șuieratul vântului de mare poți desluși ba strigătul pescărușului, ba foșnetul copacilor, ba mugetul cerbilor. E semn că moșneagul mărilor cântă și joacă acolo în coliba lui din adâncul apei ca să-și alunge somnul.